Dragile femei din viața fiecărui bărbat, astăzi este ziua de 8 martie. Și asta e o zi specială, o zi în care noi bărbații, într-adevăr, trebuie să finiștăm partea femeiască. Femeie, bunică, mamă, soție, fică, femeia care e ca motor, e oferă tot. Și noi, bărbatul, îi ducem dor. Femeia e soare, femeia e luna, femeia e cosmos, roua dimineții, ploaia, femeia e focul, băi mai scurt, femeia e totul. Noi, fără femei, ar fi niște rătășiți în lumea asta și așa grea. O martie, e despre voi, dar o martie trebuie să fie în fiecare zi, pentru că stima și respectul trebuie să fie în fiecare gospodărie, în fiecare familie. Eu azi pot să spun numai așa, că femeia înțelegi, femeia e mai ceva ca o carte. O știești, dar tot nu înțelegi nici și pe la urmă acolo. Dar și femeia, e vrea să și auzită și vrea să și înțeleasă. E ca și la mine, de exemplu, femeia, îți spune eu, că e vrea Italia. Bine, unii Italia și nu suntem noi. Și am luat niște laleri și hop, o pizza, pivatră de asta italiană de la Corso. Și știi cum, romantic. Da. Dar eu știu ce îți dorești cel mai mult acum, toată lumea. Îți dorești pași, dragoste și liniște. Felicitări cu 8 martie, dragi femei!